Bine ați venit la Techstars Autocross Challenge, un nou episod în care avem o vedetă, un om din lumea auto, nu neapărat piloți de mașini, adică putem să invităm piloți de alte lucruri, nu de mașini, în care îi punem la volan, conduc foarte, foarte rapid și noi vedem cine e cel mai tare. Publicitate! Nu uita, dacă vrei să-ți achiziționezi o mașină și să știi tot istoricul ei, vizitează site-ul www.carvertical.com și acolo vei avea un istoric cât mai amănunțit ca să știi ce cumperi. Nu înseamnă că dacă o mașină a fost lovită, e de aruncat. Baftă! Țin să le mulțumesc în primul rând partenerilor care sunt după cum urmează. OMV, Luca Customs, TCM Tuning și nu în ultimul rând Motul, îi știți de multă vreme la noi, dar să nu mai lungim foarte tare și să vă prezint invitatul, îl chem în platou aici alături de mine pe vicecampionul, am zis bine vicecampionul, nu? Moto RC, Vlad Neaga. Moto RC este un campionatul de motociclism viteză de la noi din România pe care eu vă invit să-l vizionați pe toate căile posibile și să mergeți la circuit la motorpark. Vlad face acolo spectacol. Nu mai zic, că zic, știi, te laud și după aia mă ia lumea. Băi, ai aici, iei tu bani de la Vlad și nu e. Nu, mie îmi place de el. E un puști foarte talentat. Luat, dar... Da, iau, dar asta e. E un puști foarte talentat care merge foarte tare și foarte bine și foarte ok. Îți mulțumesc că ai venit cu mașina personală. Mașina personală este un? Un Renault Clio, un Renault 2 Clio din 2004, cu cuplu pervers de cheie dinamometrică. Prinde sota în 5 zile lucrătoare, dar... Îți faci okay. Treaba cu ea. Vlad n-a venit cu mașina personală pentru că el zboară cu avionul aici când are etapă. Tocmai ce s-a terminat etapa din Moto RC și a fost foarte spectaculoasă. Nu vă spun pe ce loc a terminat Vlad, că poate apare materialul cu cursa și vă uitați acolo că se vede mult mai bine. Nu mergi cu motocicleta. Adică nu e o motocicletă de zi de zi, cu toate că tu te dai cu motocicleta pe... Am un scooter de 1.25, o Vespa. De ce nu ai una de 1000 super sport? Satisfac plăcerea asta pe circuit și atunci nu mai am nevoie și în trafic să merg tare. E arhi suficient un scooter care prinde 90 la oră cu vântul din spate. 90 la oră e o viteză, dacă Doamne ferește se întâmplă ceva. Bun, hai să-ți prezentăm mașina noastră pe care noi îi punem pe toți invitații. Arată să conducă. Bine. Arată bine, da, este o mașină destul de veche pe care am revitalizat-o acum pentru acest eveniment. Este un GTI pur sânge de 115 cai putere. Nu mai sunt toți cei 105, pentru că noi am pus-o la dyno și mai are vreo 90, dar merge foarte tare pentru cât de tare putem să mergem noi pe macadam. Mașina merge mai tare ca noi, 100%. Nu asta e ideea. Ideea este că vom face 5 ture, dintre care două vor fi de recunoaștere, de antrenament, să vezi tu cum se înscrie mașina în viraje, cam cât de tare, cât de nu știu ce. Eu o să fiu copilotul tău și te ajut, încerc să te ajut, nu să încurc. Am făcut asta pentru toată lumea, deci am fost cât se poate de... Ce patru, mă? Avem două ture de încălzire și trei cronometrate. Ce patru, mă? Cronometrate? Ah, așa e, da. Deci avem, da. Băi, eu am rămas pe formatul emisiunii. Eu, știi, am filmat, am în cap toată regia și știam că sunt trei tururi, că așa am stabilit. Dar pentru că am uitat să opresc cronometrul la Giurgia și a făcut patru ture, toată lumea a făcut patru ture cronometrate. Bun. Deci asta este ideea. Avem niște jaloane, niște șicane pe circuit pe care te sfătuiesc să nu le atingi, pentru că dacă le atingi vei avea o penalizare în secunde. Vom lua timpul total al celor patru tururi, nu best time din cele patru ture. Mergem, avem centuri, cască, roll cage, nu pățim nimic. Mașina este pregătită special cu suspensie, anvelope de macadam, tot ce trebuie. Trebuie să te concentrezi la trăirea experienței de mers cu o mașină de curse, nu la timp. Cu cât mergi mai cursiv, cu atât ai mai ok, cu cât bruschezi mai... Dar tu știi că tu te dai la curse, nu te să te învăț eu. Bun, hai să vedem ce face Vlad Neaga, cum se descurcă și la sfârșitul episoadelor anunțăm și câștigătorul. Mare atenție! Vă invit aici! N-are nimic, că se reglează. Dă-te în față, în spate, unde vrei tu, cum îți convine. Așa merg piloții ăștia la sală? Asta e treaba cu piloții? Ar trebui, nu? Am înțeles. Dar de ce? Contează greutatea sau care e treaba? Sau condiția fizică? Adică unde e șmecheria? E un sport mai de anduranță decât de forță. Ok. Și atunci ai nevoie de condiție fizică? Doar cei care sunt mai spuse așa sunt mai pumped up.
Okay. Dar, de exemplu, Rossi de aceeași înălțime ca și mine, dai cu 10 kg mai slab. Adică tu câte kg ai? Acum am, cred că 76-78, cam așa. Mamă, 10 kg în plus, îți dai seama cum merge motoarea ta? Toarce-mă, toarce-mă! Bun! Stai așa să mă pun și eu în siguranță. De aici avem startul, de aici o să plecăm. Bam, 2. Și o las acolo, n-ai niciun stres. Cred că ai uitat să spui la valier. Cred. Eu n-ajung! Hai că o pun eu. Eu am zis să nu mă bag, se ocupă. Da, da, da. Trebuie să ai grijă aici că te aruncă iarăși pe iarbă jalonul ăsta. O iei în stânga. Și șicana asta e permisivă. Când ești pregătit, îți dau startul. Ești pregătit? Bun. 3. Bun. 2. 1. Am plecat. Cronometrat. N-are nimic. Mă întreabă cineva, cine e Vlad Neagă? Un student din Timișoara, momentan. Da. Și care se dă și cu motocicleta weekend-uri. Te întreabă cineva dacă te-ai gândit vreodată să faci un canal de YouTube în care se explice tainele mersului pe circuit. Am un canal de YouTube. Okay. Are același nume ca și pagina de Instagram. Vlad Neagă. Vlad Neagă. Okay. Mai e greu stai să vorbesc în timp ce... Eu știu, dar asta e ideea. La următoarea cursă o să fiu în spatele tău. Am făcut tău de vloguri și nu numai, deci poate să mă urmărească acolo. Deci ai un canal, vezi cu iarba, ce spuneam. Așa, ai un canal de YouTube care se numește simplu și clasic Vlad Neagă. Aici să nu uiți că strânge virajul ăsta. Te întreabă cineva de ce i-ai dat unfollow. Nu știu cine m-a întrebat. O să-ți spun eu. Îl cheamă Timothy Nagel 12, nu știu, habar n-am. Nu știu, nu-l cunosc. Nu știu, eu să-i dau înapoi dacă își dorește. Să-ți dea mesaj pe Instagram. Ăsta e viraj de dreapta, nu? Da, viraj de dreapta. Un alt băiat. BMW sau Suzuki? Vezi cu iarba. BMW sau Suzuki? BMW. BMW, simplu, ok. Răspuns simplu. Care a fost cel mai mare grad de inclinație atins într-o curbă dacă se măsoară? Știu că BMW-ul măsoară. Când stăm cu potul pe jos, atingem și peste 50 de grade. Nu știu, 54 de grade, ceva de genul. 54 de grade. Da, or... așa să zic. Acum avem o întrebare aici de la un hater comun. Și zice așa, aș vrea să te întreb cum te simți, cum se simte când se laudă că ai ieșit pe 6 din 6. Eu o să-ți mai pun de la mine niște întrebări. Câte două mai avem? Două, ăsta e pe care îl terminăm acum, e al... Al câtelea? Al doilea? Al treilea, da? Mai știu, tu să zici. Lasă-mă că nici eu nu știu, punem stop aici când ne fac oamenii niște asemne. Eu i-am întrebat dacă mai avem un tur, dar ei s-au uitat la mine la fel de dimineață. Da. Îi mai dau unul ca să fim sigur. Ăsta ar fi al treilea, mă, cred că mai avem unul, mă. Ăsta e a treia oară când trecem pe aici, nu? Mi-e așa mi se pare. Da, Habar n-am. Nu contează, pot să iau timp și nici pentru... Nici nu mai știu ce m-ai întrebat. Nici nu mai știu ce te-am întrebat, poți să mai întreb o dată dacă... Cum ți se pare experiența în mașină de curs? Foarte tare. Da, foarte tare, nu? Mă mire, ești obișnuit, sau nu merg eu destul de tare? Eu sunt obișnuit. Sunt obișnuit și nu-mi inspir frică, decât acum un pic. Dar e ok. Am luat un jalon. N-are nimic. N-are nimic. Ideea aici la mersul cu mașina pe acest circuit este că e pentru toată lumea. Trebuie să fii pilot de curs să poți să te dai aici. Și în mintea ta, e, mergi foarte tare, înțelegi? E plăcut, trăiești senzația de mașină de curte, simți praful, căldura, gălăgia, toba, auto. Ideea e că mergi până o să ieși la un moment dat, pentru că mergi din ce în ce mai tare, da, știi? Da. Încredere și la un moment dat o să pierzi controlul cum ar veni și na. E pentru foarte asta interesant jaloanele... și mi se pare și safe, nu sunt viraje periculoase. Este foarte safe, da. Este foarte safe, e ok. Bun, asta a fost, mergem să răcim, facem un tur de răcire. Cum ți s-a părut? Fain, foarte fain. Nici eu dau un pic cu jalonul ăla la final. Bă, dar e un timp total ok, nu, poate nu contează chiar așa mult. La 4 tururi cât vine asta? O secundă și un pic pe tur. Da, un secundă pe tur nu e chiar un dezastru. Șicana e foarte închisă. E mult mai închisă decât ce-au primit ceilalți concurenți, dar restul traseului e mai permisiv față de
cum a fost când s-au dat ei și atunci am zis că, na, știi cum e. Bine era dacă putem să fac, dacă puteam să filmăm într-o singură zi toată experiența ca să fie aceeași suprafață pentru toată lumea, știi? Scârție, săracul din toate, în grup, nu e problemă, e obișnuit. Scârție din toate încheieturile, dar asta e viața. Totul așa aici, așa, așa exact așa cum e. Ai oprit-o, a scăpat, am uitat să-i pornim ventilatoarele, apa e ok la jumătate. Ah, ok, filmează mai, da. Dă-i acolo, pornește și de acolo și din buton, cum vrei tu. Ce? Nu mai pornește, nu mai avem curent. N-are nimic. Trebuie să pui borna la baterie, nu mai am curent. Nu trebuie nici ok, pun acolo. E praful mașinului, de ce pe telefon? O, lejer, am prins. Acesta a fost experiența, putem să ne dezechipăm acum, să ne gulerele care un Hans mai ieftin, că ce să facem după posibilități, după buget. Asta a fost experiența. A mers Vlad, a avut o penalizare de un jalon. Rămâne acum la Comisia de Securitate și de Siguranță a circuitului să stabilească câte tururi s-au făcut, că noi avem timp să vedem și timpul total al lui Vlad, dar o să vi-l spunem la sfârșit. Cum ți s-a părut, în afară de faptul că ai transpirat puțin? Foarte, foarte tare. Și a fost puțin cald, dar e super, n-a fost prea cald. Renunți la... La valiera. La valiera, da. A fost foarte, foarte tare, mi-a plăcut. Renunți la motociclete pentru mașini? E nici chiar așa, dar cred că o să mai vin aici. Da, curios, mi s-a părut că merge foarte tare golful. Merge mai tare decât putem noi. Dar aveți mașini și mai tari aici. Da, sunt. Deși n-am simțit nevoia să fie o mașină și mai tare. Cu denivelări, cu de toate, cu... Tracțiunea față te ține foarte concentrat. Te muncește tot timpul. Spatele e mult mai fun, că derapează, e un vals, așa, ai timp să te mai distrezi prin viraje, știi? Dar fața e orientată tot timpul pe mers, pe treabă, pe lucruri, știi? Da, a mers foarte bine Vlad, sunt foarte curios să comparăm timpii, să vedem cum a stat pentru un motociclist care merge cu un Clio diesel, nu are valențe de curse, nu are experiențe. Asta a fost și ideea episoadelor, să nu chemăm, puteam să chemăm piloți consacrați din lumea curselor, care asta fac ca meserie. Era ca și cum l-am fi chemat pe Vlad, făceam o cursă cu motociclete, puneam amatori versus Vlad. Știam care... că voi ajunge undeva conducând un Clio într-o zi, vezi? Bun, vezi, bun, e bun și Clio. Îți mulțumesc frumos că ai acceptat invitația și ne mai vedem la următoarele proiecte și baftă cu circuitul. Cu siguranță, thanks!